prăjiți! Nu am mâncat atâția niciodată în viața mea! Nu voi atinge turnul? Ar fi bine să încep cu vafele. Este interesant să încerci, să vezi ce gustau. Să fiu sinceră, așa. Nu voi termina de mâncat. Wow, ce flori drăguțe acolo, bunica! Sunt atât de bune! Ei, bine să încercăm! Atât de delicioase! Este timpul să încerc turnul de cartofi prăjiți! Turnul! Delicios! Mulțumesc, șef! Atât de buni! Nu mă pot opri! Sunt atât de plină! Nu mai pot! Fise plăcute, dragă! Lasă-o pe micuța noastră să doarmă, nu o vom trezi!